Bisoi! Ia vezi ce a ajuns aici! Avem aici mult așteptatul Broken Shape, care are cupa mare și cupa mică în egală măsură. Cameramanul a făcut un front flip, ok, super. Am primit un colet cu mai multe kendame de pe swisskendamas.ro, bineînțeles. Orice vă comandați, folosiți codul de reducere XREMO. Nu mai există cupa mare, cupa mică, există doar cupa mare și base cap, pentru că ambele au aceleași dimensiuni. Pentru prima dată facem unboxing la o kendamă cu grip anti-skid. Hop. Aici avem, bineînțeles, stickere, dar avem acum fundalul ăsta negru, e mai opium. Și o ață de rezervă care văd că nu are nicio legătură efectiv cu color line-ul kendamei, dar în sfârșit pot să mă joc cu kendama asta. E cel mai insane grip pe care l-am simțit vreodată. În base cap, bineînțeles, este Balance Sole, care ajută foarte mult cu echilibrul în tricuri de genul. Bineînțeles, înăuntru se găsește un rulment. Combinațiile de lemn este beech, maple, walnut și cireș. Ața e cam de 9 degete. Asta se întâmplă când îți iei Broken Shape. Bă, nu o să te mint. Totul din prima, da? Da. Efectiv, cameramanul a făcut un front flip. Ok, super. Hop. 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 Asta. Iese. Este din... Ai. Ai venit lângă asta nici nu se vede. Nu? Găsiți cele mai bune kendame cu codul XREMO pe juggler.ro și pe swisskendamas.ro.